Ziua bună, dragilor! Povestea de azi este despre amintiri din copilărie, despre atât de îndrăgitele clătite cu care, asemenea multora, mi-am făcut și eu debutul în ale bucătăriei cu mult timp în urmă, pe când aveam nu mai mult de 5-6 ani. La momentul acela îndepărtat, cel mai important lucru pe care l-am reușit nu au fost neapărat niște clătite comestibile, ci faptul că nu am dat foc casei. Desigur, de atunci am mai învățat câte ceva, așa că cu tot dragul vă împărtășesc și vouă rețeta mea de clătite. Rămâneți deci alături pentru lista ingredientelor și modul de preparare. Alături de prietenii mei de la Alba Lact, cei care colectează laptele lor cu gust natural, bogat și catifelat doar de la fermierii români, am inițiat un proiect dedicat rețetelor cu amintiri din copilărie, iar rețeta de clătite este parte a acestui proiect. Ingredientele pentru clătite sunt foarte simple. Vom avea nevoie de 300 de ml din laptele Alba Lact cu 3,5% grăsime, de 300 de grame de făină, 3 ouă. Vom folosi 250-300 de ml de apă minerală carbogazoasă, apoi pentru niște clătite foarte fine vom folosi 50 de grame de unt, apoi vom avea nevoie de un praf generos de sare, fie că facem clătite dulci, fie că le facem sărate, și arome specifice. Eu pun o lingură de extract de vanilie, se poate adăuga și coajă rasă de lămâie, însă doar pentru variantele cu umpluturi dulci. Eu nu adaug de obicei zahăr în aluatul de clătite pentru că mi se pare că se înegresc la dar dacă doriți puteți adăugați 1-2 linguri. Vom mai folosi și aproximativ 30 de ml de ulei vegetal pentru prăjit clătitele. Să ne apucăm de treabă. Măsurăm cu un pahar gradat exact 300 de ml din laptele Alba Lact. Apoi vom cântări cele 50 de grame de unt, vom tăia untul în bucățele și îl vom topi, pentru că avem nevoie de el lichid, dar nu fierbinte, în momentul în care îl vom adăuga în aluat. Eu am pus untul într-un castronel și l-am ținut 30 de secunde la microunde. Modul de preparare efectiv al aluatului de clătite este foarte simplu. Dacă pregătiți aluatul cu ajutorul unui mixer, nici măcar nu contează foarte mult ordinea în care adăugați ingredientele. Însă, de principiu, e bine să începem cu ouăle pe care le adăugăm întregi într-un castron încăpător, presărăm apoi sarea și batem puțin ouăle cu telul doar cât să se lichefieze. Făina o vom adăuga în 4-5 tranșe, de fiecare dată amestecând foarte bine și adăugând alternativ câte puțin lapte. Eu folosesc de obicei telul în formă de pară cu care amestec viguros ingredientele pentru a desface toate cocoloașele, insistând după fiecare 9 tranșe de făină adăugată. Cu ajutorul unui mixer electric, desigur că procesul este mult mai simplu. Adăugăm deodată toate ingredientele într-un castron și în maximum 1 minut de mixare la viteză mare vor fi perfect amestecate. Însă, nici așa, lucrând aluatul cu mâna, nu va dura mai mult de 4-5 minute. În plus, e un bun exercițiu. Iată deci, am adăugat și ultima tranșă de făină, vom amesteca viguros până când cocoloașele vor părea că s-au dizolvat, apoi adăugăm restul de lapte și amestecăm bine. În final, aluatul nostru de clătite trebuie să fie perfect omogen, lucios și catifelat, pentru că nu-i așa, nu este nimic mai de nedorit decât cocoloașele înclătite. Poate doar cele din mămăligă. După încorporarea completă a făinii și a laptelui, vom adăuga și extractul de vanilie și restul aromelor, dacă le folosiți, deodată cu untul topit, care va face aluatul nostru foarte fin și fraged. Amestecăm bine până când se omogenizează, apoi începem să adăugăm apa minerală, pe care o vom adăuga de asemenea treptat, amestecând bine după fiecare 9 tranșă adăugată, ajustând astfel consistența finală a aluatului de clătite, care nu trebuie să fie prea gros, pentru că în acest caz nu avem cum să facem clătite fine, dar nici prea subțire, caz în care clătitele s-ar dezintegra efectiv în tigaie. Consistența finală a aluatului trebuie să fie asemănătoare cu cea a smântânii pentru frișcă. Pentru clătite care nu se lipesc, vom folosi fie o tigaie de tablă neagră, fie o tigaie modernă cu strat antiaderent, însă important este să fie foarte bine încinsă pe foc iute. Abia apoi o putem unge cu o picătură de ulei și vom turna cu un polonic o cantitate potrivită de aluat, așa încât, înclinând ușor tigaia în toate părțile, aluatul fluid să ajungă să o acopere perfect. Clătitele se prăjesc până ce partea superioară devine mată, apoi cel mai simplu este să se întoarcă cu ajutorul
ajutorul unei spatule. Se mai prăjesc și pe partea cealaltă cam 30 de secunde, apoi se scot pe o farfurie, aranjându-le în teanc unele peste celelalte. Continuăm identic până când epuizăm aluatul, fără a fi nevoie să ungem tigaia chiar înainte de fiecare clătită, pentru că ele oricum conțin și unt în compoziție. Cei mai experimentați pot întoarce clătitele aruncându-le cu tigaia, dar metoda cu spatula e la fel de rapidă și absolut sigură. Una câte una, clătitele noastre se adună într-un teanc frumos pe farfurie. Din această compoziție pot rezulta 14-16 clătite cu diametrul de 21-22 de centimetri, pe care, atunci când sunt gata, eu le răstorn așa încât prima clătită pe care am prăjit-o să ajungă în poziția superioară. Clătitele de la bază vor fi devenit deja foarte fragede de la aburul celor pe care le-am tot pus deasupra lor, așa că vom începe să le umplem pe acestea. De această dată, eu am umplut clătitele cu gem de caise și de coacăze negre, ambele produse în casă, însă se pot folosi diverse umpluturi, atât dulci cât și sărate, cele mai cunoscute fiind clătitele cu brânză, cu ciocolată, cu miere și nuci sau cu ce vă place vouă mai mult. Dați frâu liber imaginației și creativității. Iată-le și pe cele umplute cu gem de coacăze negre, consistent și aromat, și suntem gata, chiar la timp, pentru că pofticioșii casei deja dau târcoale prin bucătărie. Și să nu uităm că parcă niciodată clătitele nu sunt mai bune ca atunci când sunt însoțite de un pahar cu lapte natural, cu gust bogat și catifelat. Iar dacă povestea de azi v-a mers la suflet, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Rețete ca la mama cu Laura Laurențiu. Stați pe aproape!